Bine v-am regăsit la un nou videoclip de FIFA 2014. Ești cu Ionuț. Sau cu Gore, cum vreți să spuneți. Da, eu zic Gore. Am vrut să spun Ionuț acum ca să nu ziceți că îi zic eu, nu știu ce, că nu zic cu nume sau ceva de genul. Dar eu zic Gore. Deci... Numele meu de familie nu mă deranjează. Îl cheamă Gore, nici numele lui de familie, de aceea eu zic Gore. Nu se poate, aud. N-am să caut ce. Stați puțin că... Îți sună lui Gore telefonul. Ba, nu. Sau lui maică sa. Cred că lui maică sa. E geantă. Sau jos. Da, poți să trec? Da! Scuzați-mă că trec prin fața camerei. A trecut bou de guri în fața camerei de filmare. Așa, eu nu sunt bou în primul rând. Cum e bine? Dacă tot aruncă mai a trecut prin fața camerei. Haide. Offside, frate! Deci câte minime offside? Da? Cum să vede bine? Haide, că e un jocul ăsta. Spuneți în comentarii, acolo jos. Și da. Acum Gore îmi va da gol. Sau poate că nu. Că am niște fără de valoare care să iese de pe. Oh. Și arată. Nu! Stai, Pio! Și câte stai, Pio? Nu! Sau mi-a căzut telefonul. Scuzați-mă că căzut telefonul. Pentru a 10-a oră. Aoleu, și Gore are tupeul să iese portare. Mamă! Nu, deci nu. Nu te cred, nu te cred. Gore, ia cu portarul. Portarul pasă la valoare. Și apără Peter Valdes. Haide. Mersi. Ai, de fapt. Da. Scorul? 0-0. Hai. A trecut frate Ion, iar în fața camerei. Toată familia apare pe YouTube. Da, vor să fie faimoși. Da, faimoși de faimoși, nu doar faimoși. A găsit la cine să intre. La mine, care eu filmez și pe telefon, de-abia că se vede ca lumea. Trebuia să ducă la alt coleg care filmează pe YouTube. Da. Da, din păcate nu avem un coleg care filmează pe YouTube. Ba da. Cine? Am avut 2 și acum Am avut. mai s-a apucat încă unul de filmare. Da. Cred o să-i fac o promovare. Eu știu, deja mi-a zis. Nu e cum să numește. Oi, frate, la clar a fost ceva. Nu faul, nici penalti. Faul de faul și penalti de penalti. Ce ai făcut? Ce ai făcut tu? Te mai bești mult, bă! Da, deci Gore, să pese în tine. Oh, și-a dat ce șut a avut, ce execut a avut! Jovetic, cred că a fost o execuție puțin peste. Wow, ce să zic așa. Da, o să fac și eu promovări. În comentarii înscrieți, eu fac promovări. Cine are canal de YouTube și vezi promovare, puteți să-mi ziceți mie, eu fac. 100% sigur. Să pun filme pe YouTube, ca în fiecare zi o să vin la Gore, să mișcăm pe PES, ca să filmăm. Deci dacă e filmăm și niște PES.
Filmăm și un PES după acest meci, da? Nu striga. Dacă mi-ar place mie, pentru că, nu știu, nu mă descurc cu controlele de pe PES. Vreau să jucăm PES 11, pentru că pe 11 Fugi! are și Dinamo. Are Dinamo? Da. Bun, deci ca să știți, pe PES eu o să o iau pe Dinamo. Jucăm În un... caz că nu știați, eu sunt dinamovist. Jucăm un Am PES. fost elist, da. Jucăm PES mai vechi. S-a... Terminăm repriza. A durat 5 minute o repriză, frate. Ai dat-o pe 5 minute cumva? Nu. Acum să vedem cine va juca, cum va juca. Oh, milință! Să mai giolati ca așa pe felul. Mereu în repriza a doua ajung la poartă. Mereu el în repriza a doua ajunge la poartă, dar eu o iau. Fără nici execuție. Fără nicio execuție, da. Eu s-ar putea să pierd acest meci. Nu ziceți mie nimic, ăsta să joacă FIFA mai mereu, eu mă joc de ca 16. Mă joc și FIFA, dar FIFA nu m-am jucat de, nu știu, jur de 3 luni, să zic așa. Frate, FIFA-ul l-am de... nici de 3 luni exagerez. De 2 luni, cred că l-am luat de Crăciun, la reducere, nu știu, cred că de ieftin a fost. 36 de lei, wow. Nici lui Ionuț nu mi-a venit să clară. Am zis că zic gore, nu-ți mai spuneți. Vezi cumva ăla broke. Mi-a adus brusc aminte de și. Hai! De ce nu duce în culo? De ce în culo? Mă fac. Scuzați expresia. N-am vrut. Da, și dacă e mâine, vom filma și GTA 5 online. Ai tu GTA 5. Da, logic. Nu, online zic. Da, online. Online? Da, online. Eu am GTA 5, dar nu merge să mă joc online. Eu am un Karim Foto. Cea mai bună mașină de drifturi din câte s-au auzit. Zic că să știți nu știu. Așa? De fapt eu. Am zis ceva, zic nu știu. Nici nu știm cât e minutul, stai să mă uit. Bine, oricum eu o să joc. Ăsta e minutul 66. Gore o să joace în timpul liber și 2K 14 pentru că el are 2K 14. Oh, nicio ocazie. De ce s-au adus în gol? Am încercat să mai filmez, ăsta mi s-a închis telefonul și mi s-a oprit filmarea de în jur de, nu știu, la 4 ori am încercat și mi s-a oprit telefonul. Da, și eu o să joc GTA 5 online. Tot pe canalul lui Andrei. Da, mâine o să facem pentru că Da, și eu, nu Andrei. el va face intro, sper să facă ca mine. Nu fac nicio intro. Atunci, Îl faci tu și cât mai bine. tu doar stai și te uiți. De ce? Da. Joc și eu, frate. Nu știu să joc frate online. Bă, frate, online am jucat la un prieten Da. și tot pe YouTube am filmat. Atunci mă juc. Eu trebuie să mă joc. Bine, jucăm. Tu te joci până mor eu, dar eu mă joc până mor eu. Nu. Frate, facem o filmare în care mă joc eu, o filmare în care te joci. Bine. De ce a făcut aia? Bine, dacă până când se oprește ăsta. Telefonul tău. Nu-mi vine să cred o ocazie de gol unică. Nu se mai... Stai, Pio! Și că stai Pio! Am zis Pio deoarece am căzut telefonul și nu ce vroiam. s-a întâmplat? Nu știu, scuzați ce mi-a apărut pe imagine. A apărut o chestie oarecare. Iar am aud, frate! Mă enervează când am aud. Că stai un an să-mi bați. Cel puțin eu stau. Da, sau doi. Stau după ăsta să ducă după minge. Nu mă vine să cred faul la Iniesta dacă îmi dă roșu. După ce să fac după.
Ce ștepăram. Ăsta. Da! Păcat că nu mi-a